Salut, voi începe cu ceva surprinzător și pentru mine și pentru așa. Cu un roman. E cam complicat ce vreau eu să fac, dar sper să reușesc. Dar spune mai întâi de roman puțin. E despre niște antică în timpul lui Pericle. Pericle, da? Se numește Nimic prea mult și face parte dintr-un percept filozofic. Delfic, pardon. Percept delfic. De George Bănăscu. Dedicat fiicei mele, Ruseana, și bunei sale prietene, Luciana Chițu. Și va trebui să vă citesc din el, ca să vă dați seama. Dar stai mai drept, stai mai drept, așa. Și adu mai aproape, adu mai aproape. Așa. Deci în loc de prefață. Totul a început cu acele opere mari ale antichității, Homer cu Iliada și Odiseea, Virgil cu Eneida, Ovidiu cu Metamorfoze și alte lucrări importante ale Indiei. Lista este imensă, nimeni nu cu cei de atunci, cum să mă refer la zei, în special la muze, într-o încercare de demitizare parțială a lor, dar încă nu mi-este interzis că am gândit așa. Deci, de gândim liber, vă aveți pe dumneavoastră să trageți concluziile și să vedeți singur cât de liber sunteți. Vă gândește cineva, cine anume. Bineînțeles că e greu de răspuns. Deci să se știe. Adică propriile sale răspunsuri bune sau mai puțin bune, da? Și să revenim. Se spune că de mult în Grecia antică, un mare filozof grec care trăia, Protagoras, și a exprimat primele idei agnostice în cartea sa despre zei. Lumea de atunci încerc de petrece imediat Zofia cineva, toți a reușit să o salveze, ignorând pericolele prin care trecem. Timpul a dovedit că Protagoras a avut dreptate. El a rămas ca primul gânditor al filozofii stoice. Eu sunt eu. De fapt și eu sunt unul dintre locuitorii acestei planete al secolului 21. Sper ca personajul mele să nu aibă aceeași soartă. A fi rău se va remarca judecățile alese. Ele vor exista și vor exista în continuare mereu dincolo de opinii diferite ale oamenilor. Eu am încercat de fapt o demitizare a lumii de atunci, mă refer la zei și muze, transformându-le într-o lume reală, pământeană, cu obiceiurile noastre care s-au transformat în diverse forme.
de ei sau nivelite pământești. Deci să dăm acel văl la o parte, să vedem așa cum au fost în viața de zi cu zi. Deci, primul punct, lecția de filozofie. De mult de tot în Grecia Antică, în Atena, la ori de filozofie, un tânăr student îl întreabă pe vârstnicul filozof: învățătorule, iartă-mă îndrăzneala, dar și care este cerul cel mai mare pe pământ? Filozoful a stat puțin pe gânduri, apoi a răspuns terenul nerăbdător pașii. Dar îți voi răspunde... Nu te grăbi, vorbești prea repede. Dar îți voi răspunde la întrebare, dar atât de neașteptată. Atât pentru tine cât și colegilor tăi, la fel de tineri ca și tine, la fel de neștiutori și nerăbdători ca de altfel și celor locuitori ai acestei lumii. Secretul dragului este unul singur: cumpătarea. Aceasta este mai care rămâne să-l aplicați. Aveți o viață de dispoziție și vedeți voi sigur dacă ați reușit sau nu. Succes, dragii mei, locuitorii acestui pământ. Lecția de filozofie s-a încheiat. Ne vedem mâine sau cu o oră mai devreme. Rămâneți cu bine și vă doresc puritate și gânduri bune, care să vă însoțească pe unde veți merge. Vă duc pașii voștri. Acum vă las să meditați la acest lucru pe care vi l-am spus. Dacă sunteți de acord sau nu, acesta este adevărul. Este unul singur, este mare, unic și de nedulcinat. Studentul este de unui filozof. Încă o dată, cum? Studentul este adresat din nou filozofului. Îl mulțumesc pentru această nouă învățătură pe care ne-a dat-o. Suntem atât de neștiutori, unde și neputința și ignoranța noastră ne face de râs. Îți mulțumesc, învățătorule, și sper să nu te dezapreciezi. Sper că așa vei face. Învățătorule, vrei să te însoțești până în partea cealaltă. de acolo, cum ai spus, mai bine studia și până când ne vom întâlni, mâine veți fi și mai bine pregătiți. Viața este o mare încercare, nu numai pentru mine, ci și pentru toată lumea.
Atunci ei se va vedea adevărul cine a câștigat, dar cine a pierdut. Oare pe mei, dragii mei, asta va fi o zonă pentru ziua de mâine. V-am spus că fiecare zi are propriul său farmec. Acesta este farmecul ei. Bine? Paras. Ce-mi trece acum, mână sub bine și vă mulțumesc că m-ați ascultat. Este un prim pas în calea desăvârșirii voastră. Și tânărul bătrân de lup se retrase mergând acasă printre patanii care îl priveau și ei întrebându-se zeanul. Acum niște devetări ale propriu pomilor de atunci. Oare așa a fost? Altul îi răspunse. Nu te mai îndoi, dragul meu. Al treilea platan le răspunse. O și de la un alt margător. Cuget, deci există. Ceilalți îi însoți într-un cor, așa e, dragul meu. Existăm și noi. Primul platan, dar să ne uităm și noi suntem platonici. Altul, într-o zi, poate ne vom desprinde de pământ. Următorul, ești sigur? Primul platan, niciodată nu m-am dorit de asta. Și bătrânul merge mai departe pe drumul său. După aia continui, nu? Asta am vrut aici de bucătărie. Primul episod. Primul episod, da. Pagina 6 sau 7. Așa prea mai ajuns și nu găsesc pe aia nebunesc. Vă mulțumesc, poate îmi trag capul în hârtiile astea, dar am ceva ce. Așa e viața. Frate, mai făcut interesat. Să vedem ce urmează. Surpriză. Sau